Bună dimineața tuturor! Mă bucur să ne regăsim și să continuăm călătoria noastră. Vă propun să vorbim astăzi despre mari personalități ale istoriei noastre. Și începem cu Avram Iancu, supranumit și creșorul munților. Cine a fost Avram Iancu? De ce i s-a spus creșorul munților? Avram Iancu s-a născut în județul Alba, la Bigrad de Sus, într-o familie înstărită românească. De profesie avocat, el s-a remarcat în cadrul Revoluției de la 1848-1849 din Transilvania ca un erou al românilor, un simbol al luptei pentru drepturi politice, un organizator al apărării în zona munților Apuseni, singura regiune din Transilvania care a rezistat presiunii maghiare în timpul acestei revoluții. Cerințele specifice ale românilor arteleni erau exprimate de Alexandru Papu Ilarian. Ca român, semnez petiția cu condiția ca în cazul în care s-ar realiza drepturile românilor, drepturile poporului și egalitatea sa, să se asigure tuturor națiunilor de limbă felurită din Transilvania și Ungaria, existența națională și limba maternă. La 30 aprilie 1848, în cadrul adunării de la Blaj, Avram Iancu se remarcă pentru fermitatea cu care se pronunță în apărarea drepturilor politice ale românilor, chiar cu forța armelor dacă este nevoie. Românul nu cerșește libertatea de la unguri. Națiunea română e destul de tare ca să-și cucerească libertatea prin luptă. Ulterior însă, ungurii din Transilvania au declarat că ei doresc de fapt uniunea cu patria soră, adică alipirea Transilvaniei la Ungaria. Drept urmare, românii arteleni se separă de aceștia și încep să-și elaboreze revendicările proprii. Toată Europa se înarmează pentru a-i spândi libertatea. Românii se pregătesc de asemenea, fiindcă a sosit timpul să fie și ei liberi. În vara anului 1848, în condițiile în care cererile românilor formulate în petiția națională au fost refuzate de Dieta Transilvaniei și de împărat, s-a trecut la organizarea rezistenței militare a românilor. În munții Apuseni, moții erau conduși de Avram Iancu. În septembrie 1848, în condițiile în care poziția ungurilor este clară, la Blaj, românii au decis să se alieze cu Austria și să lupte împotriva acestora pentru restabilirea autorității Habsburg. Cauza alianței cu Austria împotriva ungurilor este clar explicată de liderii români, chiar de Avram Iancu. Ungurii au refuzat drepturile politice pentru români, în timp ce casa imperială austriacă i-a recunoscut pe români ca națiune politică. Practic, în toamna anului 1848 a început războiul dintre români și unguri în Transilvania. În octombrie, Avram Iancu a înființat în Țara Munților Legiunea Aurarii Gemina, pe care o conducea în calitate de prefect. Ostașii aceștia au luptat în Transilvania alături de soldații austrieci împotriva ungurilor. În perioada aprilie-iunie 1849 au fost 3 atacuri puternice ale ungurilor pentru ocuparea țării moților. Bătălii importante s-au dat la Blud, la Zradna și Fântânele. Românii, conduși de Avram Iancu, au rezistat. După ce Revoluția Maghiară a fost înfrântă cu ajutorul Rusiei, trupele românești din Apuseni au fost dezarmate. Avram Iancu a stat mai multe luni la Viena în 1849. După încheierea agitațiilor post-revoluționare, Avram Iancu a profesat o vreme ca avocat, întors în spațiul românesc. La 10 septembrie 1872, Avram Iancu a murit și a fost înmormântat cu funerarii naționale lângă căruinul lui Horia, la Țebea, în județul Hunedoara. La mormântare au asistat 4.000 de români, dar potrivit altor surse, numărul acestora a ajuns la 10.000 de oameni. În prezent, Avram Iancu este considerat cel mai mare erou al românilor din Transilvania. În testamentul său, ultimele cuvinte au fost: nu știu câte zile mai pot avea. Un fel de presimțire îmi pare că mi-ar spune că viitorul este nesigur. Voiesc, dar și hotărât dispun ca după moartea mea
toată averea mea mișcătoare și nemișcătoare să treacă în folosul națiunii, pentru ajutor la înființarea unei academii de drepturi. Tare crezând că luptătorii cu arma legii vor putea scoate drepturile națiunii mele. Vă propun și o aplicație. Priviți fotografiile și recunoașteți personalitățile prezentate. Sunt patru lideri, patru eroi marcanți ai Revoluției de la 1848 din spațiul românesc. Încercați să asociați aceste personalități cu spațiile istorice din lista de mai jos. Să corectăm împreună. Ați reușit și voi? Personalitățile sunt Nicolae Bălcescu, Avram Iancu, Vasile Alexandrii și Eudoxiu Hurmuzachi. Iar asocierile corecte sunt următoarele. Nicolae Bălcescu, liderul Revoluției din Țara Românească, Avram Iancu, remarcat în Transilvania, Vasile Alexandrii, în Moldova și Eudoxiu Hurmuzachi în Bucovina. Ați reușit și voi? Sunt sigură că da. Până data viitoare vă mulțumesc și vă spun la revedere!